Salutare, sunteți pe canalul Dan Luc și veți vedea în videoclipul de astăzi secvențele următoare. Spor la vizionare. Hai să-mi luau de aici că se bagă mine. Ce-i mă asta? Mamă! Bine! Bine, Daniel și sare. Hai! Bine, Daniel și sare. Și... Și doi! Două secvențe, fai! Acum vine Daniel și de dropul ăsta. Și... Hai să-mi luau de aici că se bagă mine. Să o facă. Uaaaa, ce-a prins pe cameră. Era să fac cu mine accident? Uitați la aici! Ce-a prins pe cameră. Eu m-am dat dacă o prind. Hai să încercăm o dată. Mai încearcă Daniel încă o dată. Că era să cadă. Și... Vine... Iar se băga târziu. Telefonul. Să nu am eu prins. O sări peste telefonul lui. Să bagă mine. Frâne de căcat. Pe lichid, frâna de pe spate e futut. Nu-i clar, scuzați-mi de limbaj. E dusă. Și... Am încercat să sărim pe telefon, dar nu reușesc să văd cum să stau. Cu motoscârța mea. Vine acum Luca de acolo frumos. Vino. I-a murit furca. I-a murit furca. Daniel să vină, să sară peste telefon. Să jupă gâtul. Și, exact. Și... Wow. Și am învățat ceva. Da, mamă, ce schemă. Hai! Hai încă o dată. Table! Da, table. Numai table. La la! Cum a fost? De data asta nu mai m-am căcat pe mine de frică. Nu mă o leacă. Avem aici o secvență faină. O să încercăm să filmăm toate secvențele. Ce-i mă asta? Acum vine Daniel și face aici și... Mamă! Mamă, mai dă o dată acolo unde dau fleci. Hai, da aici la scările astea, acolo aici să le dau fleci. Stai, stai. Uite aici, le dau fleci. Bine. Stem. Când ne-am dat pe aici. Veșilor unii. Vine Daniel și... Hai! Hai că vrea să dea flare la scări. Și... Bine! Uai, ce și-au rupt geantele! Îi deștept rău.
Ai făcut revenim imediat. Spart roata. Ce faci, tati? Poți să te duci să-mi cumperi o cameră pe 29 pe spate? Da, logic, coboram niște scări ușor. Oh my god. Și ne întâlnim în skate, că-s aici cu Luca. Și păi după aceea Roată poți? dusă. No, bun. No, bună, ceau. Și pompă, ai oare acasă? No, aduc pompă, cheie de 16 și o șurubelniță. N-am cheie la mine. Fiți atenți, în secvența trecută ați văzut cum am dat flet la scările alea 4 și pe a direct drept. Asta. A de acolo. Și am făcut pană. Pană. Uitați-vă. Pană. Da. Apa nici eu nu s acasă, că și eu am făcut pană. Îs cu Luca. De ce? Ce se mai... Acum se ceartă cu o prietenă de-a lui. Că și eu au făcut pană și el a făcut pană și ei trebuie cheie de 15 și lui trebuie cheie de 16. Eu sunt cu Luca aici, într-o zonă, am dat play la scări și am făcut pană instant. Băi, n-ai făcut pană acolo, ai făcut pană aici când ai luat-o pe scări, ai dat cu geaca. Uitați-vă. Vedeți? Eu sunt deștept. Dar ce Eu nu vina i-am mea dat. că eu am făcut pană? Ok, revenim după aia, că devine cam intensiv. Cum asta Ori e la enervat. fletul ăla de acolo, dar nu cred că e secvența când am urcat pe seara. Ba da, am prins-o. No, ori acolo, da, e chestia că după ce am dat fletul acolo, am simțit mai mult loviturile în jantă. N-am simțit în cauciuc. Dar și asta de pe față n-are absolut nimic. Nimica nu are! Și-i la asta! Și asta de pe Ca spate... cu mâna stră. Trebuie să merg așa pe ea. Eu merg pe ea așa pe jantă. Nu am probleme. Vezi că ți se duce janta. Nu se duce. Aoleu. Dar mai are ceva pe mine. E gol, tată, e gol. Și acum a vorbit cu tatăl Tatăl lui. meu și îmi va aduce o cameră și o fac. Am dacă mai mă duc până acasă, mi-e 100 de ani. Pe ea. Așa schimbă mountain bikerii repede janta. Eu am căcat pe cauciuc. Are că Nu pe cauciuc. Dar nu, eu. Mor eu. Dar nu mă pune nasul. Nu vreau. Da, așa mă puteți sparge în câteva secunde prostia asta. Dar nu știu dacă e numai camera. Camera. Au ce am văzut n-are. Păi nu mă, cred că la... Și bicicleta mea stă liniștită acolo. Unde să dau flete și ochia. Da, ți-o dau. Vezi ce bine că nu ți-am dat-o. Oh, mă, că la ta dădea drop. Dropul ăla de acolo, aia ți-am cerut. Să-ți dau dropul ăla să-i spun să-l dai. Ăla aparent. Vede acolo și așa. Pe ea, eu mă duc pe ea, nu mă interesează că oricum îmi era așa. Dar nu știu dacă îmi strică ceva mare, dar nu cred, că nu mi se mișcă cauciucul, numai că pune presiune pe ea de aici. Ăsta e mecanic, acum s-a făcut mecanic, domnilor. Eu sunt mecanic șef la Palatul Copilor, am reparat 2 carturi și acum funcționează. Vine al 3-lea de reparat. Ce ai reparat, bă, tu? 3 carturi aproape! Vrei să supă, domn profesor? Vai, pasă, Da, îți arăt, mă, că e profesor. Dar ce freacă așa, bă? Păi, din cauza la de la cauciuc. Ia, mai dai. Uite acolo, da. Am mai și cu mâini. Te dai și rota. Hai să vedem spre skate. O să tragi niște secvențe de pe drum. Poate mai pățiți ceva și pe drum cu... Nu, că filmez tot drumul. Toate, și eu. Nu filmezi tu? Da, filmez eu tot drumul. Dar nu
cred că în ăstia, că n-am mers pe colț. Eu am fost pe Azuca cu downhill-ul și am făcut pană ambele roți odată. Vai de capul meu! Ia, hai, coace. Nu vrea să știi cum se simte. Ba da, știu că am spart multe camere la viața mea. Da, dar ai mers și pe ele. Da, am mers. Ce? Săraca Jean. Da! Uai, jos. Da, trebuie să merg până skate. Da drop-uri, da transfere, da detăți. Vai cât de greu merg. Se vede oare? Uitați cum merg. Das! Volkswagen! Das! Auto! Stai că eu conduc cu o mână. Bă, nu te băga în față. Ui cum îi face roata. Bă, ce mă băgam în tine. I se mișcă. E cadru, că mi-e rupt un pic cadru. La cauciucul n-are nimica. Stați așa să schimb și eu viteza. Nu pe aici, că e mai bine. Cu roata spartă prin șanțuri. Ia, lasă-te pe spate. Uai de capul meu. Era să cade. Very good! Very, very good! Dacă mă întrebați de ce e așa de, nu știu, de scuturător, merg pe pietre. Ce? Mai are aer? Very good! Ia, dă-i lipire. Uai! Știu că am spart o grămadă de camere. Vreo 5 camere am spart pe aia veche. Asta de cât de greu fac curvele. No, bine. Așa spargi geanta. Așa spargi camera. Ui, că dă dri. Hai, sari! Sari ghepul! Ia, stai că acum ne întoarce și noi la el. Că cu o mână și nu prea pot să frânez. Stai așa. Vede ca ușa. Eu mă cresc să văd să nu pe cauciucul. Nu, venim ca la cauciuc. Ok, revenim după aia. N-am răspuns, l-am lăsat număr ciudat. N-am răspuns logic pentru că nu știu numărul, atunci noi nu răspundem. Și mergem spre skate, îl așteptăm pe taică-miu să facem bana. Și vom face tutorial cum puteți schimba camera cu janta lipită jumătate. Așa? Jumătate mi lipită.
Ia. E făcut pană. Asta se întâmplă când te mâncă în cur. Când zici că m-am căcat pe mine. Da, unde s-a dus la copil? Cu Kilimanjaro. Și eu stau aici frumos pe bicicleta mea, fără pană deloc. Uai, cum face? Hai, dai scările astea. Astea, așa? Așa. Să nu te bagi în fața mea. Că nu pot să... Vezi că s-o cam alunecat. Îți cam pleacă. Da, tot eu cu o mână. Hai să urcăm ăsta. Uai. Uai. Mai aici spol. Hai să le așteptăm. Aveți mare grijă să nu faceți pană. Cel mai greu lucru să merg pe pană. Nu prinzi nici viteza pe coborâri. Ți se... Asta e coborâre. Uitați la el, am eu. O las liber. Dă-te, mă! Ha, l-am trecut. No, bine, bă, dar eu cu o mână. O pierde controlul. În ultimele zile n-am putut să filmăm pentru că Daniel a fost la școală. Eu a trebuit să mă duc. Vreau să scrieți în comentarii ce se face pe timpul iernii. Pentru că nu o să putem să Nu o ieșim să mai așa putem de... ieși. Nu ne mai va lăsa în primul rând părinții. Doi, va fi prea fric să ne mai dăm. Și acum eu cu mănuși mi frig la degete. Și eu fără mănuși. Și mi-or cam îngheța mâinile. Hai de capul. Hai să continuăm. Mai trebuie să facem o putere la botul. Ia să mergi prin apă. Ia, prin apă. Nu trebuie, să am zboară prin apă. Dacă vreți să știți, cadrul lui e și un pic rupt. Nu, e desfăcut am prin apă. Da. Ia. Bă! Ai auzit? Da. Ia, hai, tati, e bine. Oh, de capul meu. Mamă, dar cum se aude? Dacă tot continui să mă uit la filmare, poate mă bag în balta asta cu pești. Ia că-s curios. Willy? Na. Ia să dăm pe pământ? Ok, o să revenim în skatepark. Skate out din skatepark, da. Suntem aproape. Și dacă se mai întâmplă... Dacă se mai întâmplă ceva interesant, da, să-l prindem. Ne revedem după ce își face el camera. Cum am ajuns la benzinărie? Am ajuns acum la benzinărie. Are că altă cameră. Aici. O cameră nou. Facem tutorial. Ce? Nimeni așa, capul vostru. Facem tutorial cum să schimbați. Da, de pe spate.
Facem aici tutorial. Guarda cu scuola. Nu vreau. Bă, ce putea asta, bă? Ce putea asta, bă? Eu are, căcat. Scoatem frumos, să tragem în jos. Tragem la dreapta în sus. Ce era? Fac. Fac. A scos roatele pe spate. Acum, am făcut cam de demită. Dă-ți vedem ce faci. Very good. Scrie să adică căcatul fain. Avem aici apusele pus. Dar ce faci, bă, scoți imbus? Da. Bă, dar vezi ca în șurubeniță. Da, ce la asta? Tati. Uau, bă, stai zgâria, stai. Și o zgâria. Poate pe viitor asta nu pare așa de mare, dar în realitate e mare. Bă, mi-ai intrat cu film. Nu avea nevoie de ceva. De ce? Cum băgați scurt? Dar nu ți-e niciodată. Așa arată o dată fără astea, fără asta. Mi-a scoate o dată, bă. Da, uite, nu pot. Scape. Nu știu cum capul. Hai că vine aici. Bun, n-ai mă cum. Aveți o la voi? Ales că e șurubeniță în asta, bă, aici. Nu, am nevoie de șurubeniță, dreaptă, bună, din aia, fix în casa. Aici este. Am dat plec. Frumos. Felic, eu vă dezvolta. Am felic. Te ajut? Hai că am dat bine. Aia ține. Ce? Gata. Ce-ți ia? Tutorial cu să vă aruncați mâinile. Gata. Bun. Ia și nu mai strâmbă. Ieși. Hai mai mult. Wow! Bă, de capul meu! Bă! Bă! Ce dați, bă? Oi! Nu ți-vă că nu mă sunt. Ce? Ia să vedem cum să fac. Hai că vedem de fapt. Da, da, nu. Au ciupul spart? Da, da, să vedem dacă faci. Da, așa nu. E spart? Mai mă bun. Da, te spart. Tale de capul. Hai ceva de central. Mai și noi. Am uitat pe așa să le la mine. Bă, nada, nu uite pe aia. Oh, Ce te dai? Wow, ce figură. Hai mai repede, bă. Nimă! Voi ce-a tăiat-o! Uite-ți aici. Se vede? Da. Vai de cap. Hai repede, bă, ce cu ploaia. Lasă. Vai, ce bine. Da. Comandat. Da, mi-a spate mai cumva. Da, vei fi ceva să te tăi. Pune că-i capul. Nu e că eu acum cu o mână. Și bă, țicu cu tare. Țicu. Ah. Sau, bă, Petre, ține-mi asta. Așa și cu o mână să ne facă cu aia pe vaibă. Se scoată eu. Găura, unde-i? După Cristi, ăla. Opa, așa doi filmul. Bă. Du-te, dacă mi s-a mutat ăsta din nou. Ce? Te creu. Nu știu, mă. Da, mi-s-o. Bă, hai, că mă bicicleta. Vezi că trebuie să scoți asta mai tare. Nu, lasă, că mi-e place. Dar oricum se umflă. Bă, ieși. Nu, dar ce-ți zgâriații? Mai tare. Da, mai tare.
Am intensile. Ce dracu și aveți? Bă! Ce? Mi se rupe mână! Ui! Ha. E cop! Cine băuță? Nu, fie! Nu. Hai, dobțire, că mă lasă de tine. Du-te, bă, de aici, că mi s-a blocat ea. Bă, mi s-a blocat ea. Du-te, bă, bă, bă. Vezi tu zice, ce faci, zice, ce faci? Eu am vorbit la taică, poți să te faci între ei. Bate, bate. Nu, de ce prieteni mai tete? Fiecare la două, să mânce. Tot e puțin gura prima, că e, că nu e. Nu, în sfârșit. Mamă, deja că ar fi spart. Ce-i spartă? Bă, ho, cât are, bă! Să fac un ban, nu fac. Mare. Nu, să mă cât asta. Acum și-a pus și el roata, în sfârșit. O să vedeți pe asta și tutoriale multe de repara biciclete. Peste 10 minute. Și peste 10 minute, ce-ți vei vedea? Iară bicicleta mea. Accidentele din care se București. Dar nu suntem în București, bă. Suntem în Alba. Normal să mai mișcă roata așa, vreau. Ce e asta? Unde mai bă? Voi veniți cu noi? A, da. Salut! Vezi numai eu că ei s-au dus Daniel cu încă doi prieteni. S-au dus până la mall și eu l-am voi acolo. Și eu mă duc acasă pentru că au cam început ploaia. Așa că acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, să ne ziceți că o să facem mai multe videoclipuri. Pa!